like, filmeat. Bă, ce fac ăstea aici? Bun, hai să dau eu un challenge. Dacă vrea el. Hai să vedem ce poate el să facă. Nu ne spun la băieții ăștia că filmez, că după... Eu acum îl filmez la 9 seara. Episodul. Da. Cred că îl postez mâine. Da, îl postez sigur mâine. Da, îl postez mâine. Și, bă, ce eu i-am murit pe ăla. Da, hai să mă semnez. Noi atacăm, nu? Nu? Bă, da chiar, dați un like. Dacă nu v-ați uitat la episodul următoare, uitați-vă. Acum putem. Un copil. Nu știu, cred că o să pun pauză. Nu pun. Hai să vă mai pun așa. De urât. De chiar, intrat în armata Susan. Este un clan bun. Eu cred că e bun. Cel mai mare are level 120, dacă nu mă înșel. Da, da, în fine. Aici am 2 Tesla. 2 Tesla. Deci, stai seama. Fogi. Ok. Deci, nu găsesc birou pe Rare gaming, spunem noi așa, știi? Da, cred că o să prim. Nu o să termin, când e gata, o să, cum se cheamă, o să continuăm, nu? Bine. Ok, am revenit. Băiețașul ăștia nu mi-au dat deloc. Am înțeles. Da? În fine, eu cred că o să fie un atac super. Bă, când doream unul. De când doream unul din ăsta. Da, o să fiu sigur. De când îmi doream. Da, în fine. Are și să văd care mult în colectoarele astea, deci o să iau o grămadă, cred că. Eu știu cât iau eu, da? Bă, îți dai seama câte frame-uri am eu acum. E cam... cate de frame-uri. Altfel. Am și eu acum un... bă, da. Bă, care mie sincer îmi place. Adică nu știu pentru voi. Ca un workshop de bună bază. Hai, în fine. I-am luat eu acolo, i-am luat. Da. Este blocul de mie face. În fine. Că cu dragon. Câți dragoni în cap? 6. Mă atacă cu dragonul ăsta. Asta 25. 4. Bă, 10 sau 11, 7 din ăsta. Ca să mă plictisesc. Da. Bă, cât am filmat? 4 minute. Da. Cred că o să încheie aici episodul. Nu o să fie nici lung pentru că e 9 seara. Frate. Bine, eu am fost Eli. O să ne vedem. Ce ziceți? Data viitoare? Da, dați un like și un share.